Bună, dragele și dragii mei! Bine v-am regăsit la numerologia zilei. Astăzi analizăm ziua de 6 aprilie 2026, o vibrație 22, care ne arată mai multă sensibilitate, adevăr, relații karmice și revelații emoționale. Doiul este un parteneriat, oglindire și cooperare. 0, o amplificare karmică. De 10 ori se simte totul mai intens, mai destinat. Este o zi în care relațiile nu mai pot evita adevărul, emoțiile ies la suprafață și se cer alegeri din suflet, din inimă, fără ego. Începem fiind o zi cu accent pe relații, analizăm pentru început relațiile de cuplu. Energia zilei 22 aduce, cum am spus, o oglindire karmică. Partenerul îți va arăta astăzi unde minți, unde te minți și unde te abandonezi. O zi de finaluri sau resetări. Relațiile false se râd, relațiile reale se aprofundează. Lecția zilei: nu mai negocia cu ceea ce îți rănește sufletul. Analiza pe numerele de destin. Începem cu numărul 1. Astăzi, ego-ul se luptă cu vulnerabilitatea. Trebuie să înveți să ceri, nu doar să controlezi. Destinul 2 are o zi extrem de puternică și posibilă decizie majoră, iubire. Destinul 3 astăzi comunică sincer, încercând să vindece ce e de vindecat, dar mare atenție la dramatizare. La numărul 4, rigiditatea îți poate strica relația și trebuie să te deschizi mai mult emoțional. Destinul 5 este o zi de tentații, flirt și instabilitate. Plus, dăm un test de fidelitate. Destinul 6 astăzi este foarte responsabil în iubire și posibil pas important, mutare, copil, angajament. Destinul 7, retragere și introspecție. Astăzi e posibil să descoperi un adevăr ascuns. Destinul 8, conflict între carieră și relație. Trebuie să alegi ce contează: banii sau iubirea. Destinul 9, o zi de închideri karmice, dar cu iertare profundă. Numerele maestre: 11, revelații intuitive puternice astăzi, vise, semne, sincronicități. Numărul 22, decizie de viață majoră, construcție sau distrugere de relație. Numărul 33, iubire necondiționată versus sacrificiu toxic. Lecția este: nu salva pe cine nu vrea să fie salvat. Cărțile oracol ale zilei care au venit să ne susțină, Schwert des Lichts, vine să ne arate cum adevărul taie iluziile, cum vedea clar o situație fără a mai putea să ignorăm realitatea. Din Gaia Oracle a sărit cardul Winter's End. Se termină o perioadă rece, iarna s-a sfârșit. O etapă de renaștere emoțională și speranță după durere. Din Deep Dive Oracle a ieșit Vivid Splendor, activează-ți lumina interioară, nu mai trăi în umbra altora. Este momentul să înflorești. Iarna s-a sfârșit. Runele zilei: Ansuz, adevăr divin și comunicare, Hagalaz, schimbare bruscă, dar și Ghebo, cu accent pe relațiile karmice. Mesajul: ce nu este autentic se va rupe. Cristalele și talismanele zilei: cuarțul roz ne este în continuare alături pentru vindecare emoțională, selenit pentru claritate și protecție, și de ce nu, lapis lazuli, adevăr și comunicare, agat roz, echilibru în relații. Frecvențele recomandate astăzi: 6 aprilie 2026, 528 Hz pentru iubire, vindecare și reparare ADN, 639 Hz pentru relații armonioase, 741 Hz
adevăr și eliberare. Culorile zilei, roz pal pentru iubire, alb, puritate și albastru, adevăr. Continuăm cu analiza sociopolitică globală din știrile oficiale. În continuare aflăm că în Orientul Mijlociu conflictul este într-o fază extrem de tensionată, s-a extins regional, în apărarea Iranului au sărit Yemenul și Golful Persic. Israel și SUA în continuare atacă Iranul. Prețul petrolului a depășit $100 și există riscuri globale, economice și geopolitice. Situația este considerată deja criză globală, a depășit stadiul regional. Interpretarea numerologică a situației, vibrația 22, arată conflict între două forțe, blocuri de putere, 0, escaladare și amplificare. Ce vedem energetic? Pe de o parte negocieri, pe de altă parte atacuri simultane. Se vorbește de pace, dar în același timp breaking news, au mai căzut drone, avioane, bombe. Dualitatea, pace versus război, alianțele sunt instabile. Impactul global, creșterea prețului la energie, instabilitate financiară, presiune pe Europa și risc de extindere a conflictului. România este afectată indirect, prețul la energie a crescut, inflația și ea la fel. Fiindcă am avut reproșuri că de câteva zile nu am mai analizat niciun om politic, profit că în această săptămână vor fi alegeri în Ungaria și, pe scurt, o să analizăm Viktor Orban versus Peter Magyar, contra candidatul său. Viktor Orban are vibrație de lider puternic și conservator și joacă pe stabilitate și control. Peter Magyar are o energie nouă și rebelă, progresistă, atrage pe de-o parte schimbarea dorită de UE și nemulțumirea populației maghiare. Analiză numerologică a anului 2026, un an de vibrație globală 10-1, începuturi în forță, schimbare de lideri. În acest an, Orban are ca avantaj experiența, dezavantajul uzura energetică. Peter Magyar are avantaj energia nouă, dezavantajul este perceput ca factor de instabilitate. În concluzie, lupta este strânsă, dar energia 1 favorizează schimbarea, apariția unui nou lider sau slăbirea celui vechi. Dacă va fi să câștige Orban, va fi la limită. Mesajul zilei, adevărul nu mai poate fi amânat, nici în relații, nici în politică și nici în lume. Tot ce este fals se destramă, tot ce este real devine mai puternic. Sfatul zilei spune adevărul chiar dacă doare, ascultă-ți intuiția, nu lua decizii din frică și nu forța relațiile care nu mai sunt în armonie. Să vă fie de folos, ne vedem și ne reauzim cu bine și mâine la o nouă numerologie a zilei.